De 50 de ani, obsesiv, oficiali și experții Organizației Națiunilor Unite și presa anunță periodic sfârșitul lumii. Apocalipsa se simte în bugetele statelor, care sunt secate de miliarde de dolari, bani risipiți pe studii care ulterior sunt contrazise și se dovedesc false. Aceste studii sunt făcute în numele săracilor planetei, care, așa cum se vede acum, sunt aruncați într-o sărăcie și mai mare. Apocalipsa experților e impusă prin asemenea politici ecologiste de o clasă de profeți ai infernului. Aceștia sunt din ce în ce mai numeroși, din ce în ce mai însetați de fonduri publice și niciodată trași la răspundere pentru milioanele și miliardele irosite. Tac mâlc atunci când politicile lor aruncă țări întregi în războaie civile. Când marea foamete maoistă din China era ignorată cu desăvârșire, experții panicau lumea astfel. În 1975 urmează o foamete groaznică, spunea Los Angeles Times pe 11 noiembrie 1967. În 1975 n-a existat nicio foamete globală. După nici 2 ani însă, apocalipsa se transformase deja într-un nor albastru de poluare. Pe 10 august 1969, omul de știință Dr. Paul Ehrlich era citat de The New York Times spunând: "Dacă nu suntem foarte norocoși, toată planeta va dispărea înghițită de un nor de poluare în 20 de ani, adică în 1989. În mod bizar, lumea n-a fost înghițită de niciun nor, dar între timp apocalipsa a mai suferit o transformare științifică și acum se numea era glacială. Pe 16 aprilie 1970, The Boston Globe titra: "Un om de știință prezice că în secolul 21 va veni o nouă eră glacială." Cităm: "Poluarea aerului ar putea bloca soarele și ar putea provoca o nouă eră glacială în secolul 21. După câteva luni, același om de știință ecologist susținea că în 10 ani toți peștii din oceane vor muri și că în 4 ani, adică 1974, apa va fi dată cu rația în Statele Unite, iar în 1980 pâinea va fi dată pe cartele. Așteptările sale ecologiste nu s-au adeverit în Statele Unite. În România, pâinea se dădea pe cartele într-adevăr. Warm periods like ours last only 10,000 years, but ours has already lasted 12,000. So if the rhythm is right, we are over ready for a return of the ice." În iulie 1971, The Washington Post cita un alt om de știință, Dr. Rasul de la Universitatea Columbia, care prezicea că praful de la poluare va acoperi toată atmosfera Pământului și va duce la scăderea temperaturii pe glob cu 6 grade. Cităm: "Dacă asemenea temperaturi reduse se vor menține câțiva ani la rând, asta va duce la o nouă eră glacială." În decembrie 1973, Universitatea Brown din Statele Unite publica un raport în care susținea că foarte curând clima planetei se va schimba radical. Pe 29 ianuarie 1974, The Guardian anunța că deja sateliții din spațiu vedeau cum era glacială se apropia cu rapiditate. There's the ever-present threat of a big freeze. Will a new ice age claim our lands and bury our northern cities? The warm periods are much shorter than we believed originally. They are 10,000 years. The one we are living in now has just passed its 10,000 years birthday. What of course means that the ice age is due now anytime. În iunie 1974, Times se întreba dacă urmează o nouă eră glacială și scria: "Semnele se văd peste tot, de la neașteptata persistență și grosimea stratului de gheață din apele teritoriale ale Islandei, până la migrația către sud a vietăților care au nevoie de climă călduroasă." În mod bizar, 50 de ani mai târziu, oamenii de știință primesc bani de la Bill Gates și de la ONU pentru a găsi căi de a bloca soarele, pentru a obține efectul unei explozii vulcanice despre care tot oamenii de știință spun că a dus la mini-era glacială din Evul Mediu. Bill Gates is backing the first high-altitude experiment of one radical climate change solution, creating a massive chemical cloud that could cool the Earth. Thousands of planes would fly very high and use nozzles to inject millions of tons of light-reflecting particles into the stratosphere. It would create a thin chemical cloud of those particles around the whole planet, blocking some sunlight from reaching the surface. It would mimic a giant volcanic eruption, which we know cools the Earth. In the 14th century, Europe descended into a mini ice age. Temperatures fell. Exceptional winters devastated the poor. Across Europe, harvests failed. A chronicler described the consequences. In the year of our Lord 1315, famine arose in the land, as if God were displeased with our statutes. For summer rains abounded to such a degree that the corn could not ripen, nor had bread any longer such power to nourish or such essential virtue as it usually has.
because the grain got none of the benefits of the rays of summer sun. Therefore, as this hunger came to grip the whole land, mortality followed. Catastrophe scythed through Europe's population. From famine, cold and plague, the poor looked to their kings for help. But the power of death served only to strengthen the power of the state. The kings rewarded the poor with oppressive laws and harsh taxes. The rich feasted, while the graves for the poor were filled. În iulie 1976, The New York Times scria că omul de știință Stephen Schneider anunțase Casa Albă că urmează era glacială. 40 de ani mai târziu, același om de știință va continua să bage spaima în guverne, dar din motive diametral opuse. Acum susține că Pământul se va topi din cauza încălzirii globale. În aprilie 1980, un oficial canadian spunea că ploile acide provocate de poluare au ucis toată fauna din lacurile din estul Canadei. 10 ani mai târziu, un raport al Guvernului Statelor Unite, finanțat cu 537 de milioane de dolari, a dezmințit panica stârnită de oamenii de știință care l-au dezinformat pe oficialul canadian. În 1982, după ce aceste apocalipse nu s-au materializat, The New York Times relata ce s-a întâmplat la o conferință ONU despre mediu. Cităm: Mostafa Tolba, directorul executiv al programului ecologist al ONU, a declarat că dacă situația nu e rezolvată până în anul 2000, lumea va fi aruncată într-o catastrofă ecologică. Devastarea va fi totală și irreversibilă, la fel ca într-un dezastru nuclear. Anul 2000 a venit, iar lumea, în mod absolut bizar, continua să-l ignore pe profetul ecologist. În 1989, un alt oficial ecologist al ONU a tăiat un an din data de expirare a planetei, anunțată de Mustafa Tolba cu 7 ani înainte. Spunea expertul ONU, dacă nu rezolvăm schimbarea climatică până în 1999, va urma un dezastru planetar, țările vor fi rase de pe fața Pământului, recoltele vor dispărea. În mod la fel de bizar, lumea a continuat să existe și după 1999. Și mai straniu, în 2022, la ordinul ONU, cele mai ecologiste guverne au început să atace fermierii pentru a le lua pământul și pentru a le distruge recoltele. Marea Britanie și Statele Unite le dau bani fermierilor să nu mai cultive pământul și să nu mai obțină recolte. Dar apocalipsa nu s-a terminat. În 2004, ministrul de externe francez îi spunea țarului climatic John Kerry că avem 500 de zile pentru a evita haosul climatic. După 500 de zile n-a apărut niciun haos, iar planeta încă există. Tot în 2004, The Guardian cita un raport secret trimis de Pentagon președintelui Bush care spunea că, cităm, schimbarea climatică ne va distruge. Raportul prezicea că orașe importante din Europa vor fi înghițite de mări și oceane, că în 2020 Marea Britanie va avea temperaturi ca în Siberia, că vor izbucni războaie nucleare, mega secete și răscoale pe tot globul. La 2 ani după prezisa Siberie din Marea Britanie, presa britanică tremură de panică și revoltă că în iulie e vară. La 3 ani după articolul din The Guardian, în 2007, șefa Comisiei de Clima ONU, Rahendra Pachauri, anunță că în 2012 va veni sfârșitul lumii. Din nou, foarte bizar, lumea se încăpățânează să-i sfideze pe clarvăzătorii ONU. The world is going to end in 12 years if we don't address climate change. And your biggest issue is your biggest issue is how are we going to pay for it? And like this is the war. This is our World War II. După ce birocrații ONU cu aspirații de Nostradamus și Baba Vanga au dat greș iarăși, ONU a fost nevoită să amâne din nou sfârșitul lumii. În 2019, ONU ne-a anunțat solemn că mai avem doar 11 ani, după care nu mai putem face nimic. Turning now to what's being called a heat apocalypse in Europe. We're trying to tell you that the entire planet is about to be destroyed. Okay. Well, it's, you know. In a sense, is the UN grabbing the world by the shoulders and shaking it, saying, don't you get it? You know, time is really running out. You have to act now. Autorul cărții Alarmă falsă, cum panica schimbării climatice ne costă trilioane, îl citează pe șeful ecologiștilor din ONU, care în 1972 a proclamat solemn: avem 10 ani ca să oprim catastrofa. Din 1972 au trecut 50 de ani. În mod foarte bizar, nu există niciun studiu științific comandat de ONU care să informeze statele membre câți bani publici au fost aruncați în apocalipsă
apocalipsă ecologistă și la ce au folosit. În toate fazele apocalipsei, de la poluare la era înghețului, la încălzirea globală, a existat un element comun ca un fir roșu purtat de prezicătorii ONU: distrugerea democrației. Declarații de acest tip făcute din 1970 fără încetare și regăsite inclusiv în timpul pandemiei din 2020. Cităm: vom fi obligați să sacrificăm democrația prin legi care să ne protejeze de poluare. Adică nu va mai fi nicio apocalipsă dacă sistemele democratice vor fi distruse și înlocuite cu state totalitare. De 50 de ani, fără să fie trași la răspundere, asemenea experți purtând insigna ale ONU cer distrugerea democrației, recunoscând implicit că problema lor vine din drepturile democratice ale cetățenilor din statele occidentale și că politicile lor ecologiste sunt în conflict cu protecția pe care aceste drepturi o asigură cetățenilor.